Și salut toată lumea și bine m-am găsit la un episod la un prim episod de Call of Duty. Astăzi împreună cu Maria. Așa, să facem un mic Battle Royale, uite așa. Eu sunt gata. Așa, bun, și eu. Așa, bun. Așa, deci, începem. Așa, bun. Bun. Ce nu trebuie să ai? Tot asta. Last man standing. Gata, era. De 2. Hai că la și se trag de jos. Hai, 2v2? Get ready for the next round. Enemy has dropped the Hai bomb. că... Bun. Alegeți arma. Eu, omul. Care e alegi? Asta, nu? Ia-ți pistol pentru moment. De ce? Eu nu știu să stai cu pistolul. Cum vreți. Mi-am cumpărat arma. Ce armă? Aoleu, n-are bazuca. Aia? They have the Hai, bomb. bună, hai. Așa, deci, nu... Ce să scapă lumea? Avem persoane în spate, avem persoane în spate. Enemy contact. Target down. Dă-te de aici, că tu să trag. Mi-a cau. Gata. Și-o Bomb has been planted. bun de căze. Da, undeva. Targets in sight. Trebuie să ai grijă. Hai, tu te dus? Bomb defused. Gata. Deci am... Nice work. Get ready for the next O round. băgat bomba și eu plecat departe. Ce inteligentă. Eu tot aceeași mea. Că mi-a plăcut că de ce să mă consum. Am un cuțit. Bine. Noi avem bomba? Defend the objectives. Cine are bomba? Nu, Enemy noi le has the avem. bomb. Eu mă duc la B. Targets in sight. Și eu. Dar nu se mergem tot la B. Doamne. Ferește, mă duc atât pe carte. Bomb spotted. Era. E la, logic. Tot am mers la... Nu, hai la repede. Eu la... Ne-ai mers la B? Da, am mers la... Bun. Am uitat să văd că suntem foarte, foarte concentrați în joc. Bine, ăștia ascunde-te. They have the bomb. Bine. Băi, o băgat bomba? In sight. M-a omorât. E bă. Targets in sight. M-a bătut cu pistolul. Stolul. Doi cu Enemy mine. has dropped the bomb. Perfect. Oh, eu văd și eu. Yes. Yes. Contact with enemy. Eu dat direct pe un cap. Enemy contact. Dar cine a făcut mai multe kill-uri? Mai dăm meciul ăsta? Sau nu? Nu, nu-mi place. Ok. Deci. Facem altă... Mai de cea mai bine. Mission accomplished. Good work.
Deci, levelul jocul ăsta se face foarte greu de la 50. Am băgat-o la prieten. Dacă e bine. Dacă putem să o luăm pe Magadi în echipa noastră și pe Van Damme. Eu am am 250 level în mai. Da, ce m-a pus de asta? Nu știu. I-am dat-o... Nu suntem în aceeași... Abia. Ba nu. Tu știi. Ce? Și mai ești pe Magdi. De level 39. Dar nu-i bun atunci. Oh, și ce trebuie să facem? Trebuie să ne murăm până la 20? Să geamă bună. Almase pentru mine e mai bună. Hai, fiecare pentru el. Da, Trebuie să faci studii. Și mașină faină. Mamă! Uite ce mașină am! Place foarte mult mapa, știi? Mamă! Câte mașini! Asta e mașină veche de epocă, e faină. Zici că sunt set pe Jackson. Jur, am senzația că mă joc pe Jackson. E pe locul 3. Eu. Aba nu. Cine are tercie? M-am omorât. Madi! Nu m-am omorât. Te omor, Madi! Mai repede ce mergi în apă, știai? Ce apă? Eu am apă pe la mine pe acolo. Magia. Madi, trebuie să omorăm pe Madi. Am levantat și mine. O să te omor! De ce? Facem echipă între noi doi? Ok. Scuze-mă, dar eu când văd pe cineva, eu omor, nu mă... Enemy shield turret deployed. Hostile hunter-killer drone inbound. E la fel. Heads up. Enemy E UAV foarte spotted. mică, mică la mine, mare mapa asta. Be advised. Hostile predator missile inbound. Și el de la picioare. E de la cap. Și el la fel. Dar e de cap. Și de la să câștigăm noi. O să ne mod. Cred. Jur. Știu că eu m-am dus în apă. Madi! Cred că nu m-am... Conjurat! Deci la mine, la mașinile mele, de unde am început prima oară. Auzi, Bizea? Ai cascările? Enemy SAM detected. No! Be advised. Hostile hunter-killer drone inbound.
dat flash. O câștiga Magdi. Hai, hai. Sunt la noi. Deci, punem pauză și revenim. Punem pauză și